Salut! Observi cât de îngălbenite sunt aceste faruri? În videotutorialul de astăzi îți prezint o metodă de restaurare a farurilor numită metoda polimerizării. Înainte de a începe procesul de șlefuire, am curățat suprafața farurilor, apoi izolez cu bandă de hârtie în jurul farului pentru a evita deteriorarea vopselei și a altor suprafețe. Aceasta este trusa de polimerizare pe care o voi folosi după procesul de șlefuire. Procesul de șlefuire poate fi realizat manual sau cu o mașină. În acest caz eu folosesc metoda manuală de șlefuire și voi începe cu șminghel de 800 deoarece farul nu este foarte deteriorat. A doua granulare este de 1000. A treia de 1500, iar ultima și cea mai fină granulare de 2000. Gradul de granulare a hârtiei de șminghel trebuie utilizat în funcție de cât de deteriorat este farul. Încep procesul de șlefuire manuală cu șminghel de 800, am umezit suprafața cu un pulverizator și voi continua să o umezesc și să o spăl de câte ori este nevoie.
Odată ce am terminat procesul de șlefuire, spăl și curăț suprafața farului cu un prosop de hârtie până îndepărtez apa de pe far. Am pregătit cănuța cu soluția specială și am alimentat-o de la o priză cu 230 de volți. Totul este pregătit și încep procesul de polimerizare. Pentru a avea un rezultat de succes, produsul nu trebuie expus la lumina directă a soarelui și trebuie evitată utilizarea lui atunci când bate vântul. Eu aici polimerizez farurile seara, la umbră, când vântul nu este prezent. Este indicat să încep cu polimerizarea dintr-o parte și să continui uniform până la final, dar dacă îți scapă un punct sau o zonă, poți reveni asupra ei cu polimer fără nicio problemă. Primul far este gata, se observă cât de curat și vizibil este acum. Încep polimerizarea și la al doilea far, unde am făcut deja procesul de șlefuire și curățare. La fel și aici, pornesc cu polimerizarea dintr-o parte și continui uniform până la final.
După ce am terminat procesul de polimerizare, scot cănuța din priză, o las să se răcească și pot pune înapoi în recipient soluția rămasă. Farurile sunt foarte curate acum, strălucesc și cu siguranță vizibilitatea pe timp de noapte a luminilor este foarte bună. Dacă ți-a plăcut prezentarea mea de astăzi, dă-i un like, apasă butonul de abonează-te la canal, urmărește și alte video-tutoriale foarte interesante printr-un click pe iconițele de pe ecran. Te salut și ne vedem la următorul video.